Salut! Astăzi vreau să vă prezint cum se joacă jocul Just One. Este un joc de cooperare care se joacă în 3-7 jucători și durează aproximativ 20 de minute. Pentru că este un joc de cooperare, trebuie să lucrați în echipă pentru a realiza cel mai mare punctaj. În fiecare rundă, unul din jucători va fi pe rând jucătorul activ, cel care va trebui să ghicească cuvântul misterios. Ceilalți jucători își vor folosi mini-șevaletele pentru a scrie un indiciu. Fiecare va scrie indiciul fără a colabora unii cu alții. Fiecare jucător trebuie să fie foarte atent ce indiciu scrie. Aici vine surpriza. Pentru că orice cuvânt la fel va fi anulat și nu va fi arătat. Și acum să pregătim jocul. Se amestecă cărțile și se extrag 13 la întâmplare, care se vor pune în centrul mesei cu fața în jos. Celelalte cărți vor fi puse înapoi în cutie. Fiecare jucător primește câte un mini-șevalet și un marker cu vârf de ștergere și pe urmă se va alege cine va fi primul jucător care ghicește. Acest jucător va trage prima carte de sus din cele de pe masă, apoi o plasează fără să o vadă cu fața opusă spre el, pe marginea șevaletului. Apoi jucătorul alege un număr de la 1 la 5. Acesta va reprezenta cuvântul pe care jucătorul trebuie să-l ghicească. De exemplu, să spunem că jucătorul a ales numărul 1. Toți ceilalți jucători vor putea vedea acest lucru, doar jucătorul care va ghici nu. Toți jucătorii vor scrie pe șevalet, simultan, un indiciu cu un singur cuvânt. Ei nu se vor putea sfătui între ei atunci când fac acest lucru. Cuvinte normale, nume, interjecții, simboluri sau caractere speciale, un număr, o cifră, toate sunt permise. Indiciul trebuie să fie un singur cuvânt, să nu fie traducerea cuvântului într-o altă limbă, să provină din aceeași familie de cuvinte sau să fie cuvânt inventat. Odată ce toți jucătorii au terminat de scris, jucătorul care a ales cuvântul își va închide ochii și toți ceilalți jucători își vor dezvălui indiciile. Și acum, toate indiciile care nu sunt corecte sunt anulate și cel care ghicește nu le va putea vedea. După ce indiciile identice și nevalide au fost anulate, jucătorul activ deschide ochii și încearcă să ghicească. Are o singură șansă de a-și ghici cuvântul. Dacă reușește, echipa marchează un punct și cartea va fi așezată cu fața în sus, lângă teanc. Dacă răspunsul este greșit, această carte împreună cu cartea de deasupra teancului se vor întoarce în cutie și se vor pierde 2 puncte. Dacă jucătorul activ renunță să ghicească, cartea va fi pusă înapoi în cutie. După ce toate cărțile au fost jucate, se va calcula numărul de cărți ghicite cu succes și se va compara cu numărul total din tabelul de pe spatele regulamentului pentru a afla punctajul. Dacă aveți 13 cărți ghicite, aveți un punctaj perfect. Și așa se joacă Just One. Ce este interesant la Just One este că, pe lângă că este un joc de cooperare, îți trebuie și creativitate pentru a scrie cel mai bun indiciu.